plâng de dor. Și când închid ochii mă visez cu tine în dormitor. Pe confort lângă tine trec peste orice ușor. Lângă tine mă gândesc mai mult la viitor. Acasă-i cald, nu, aici nu-i chiar un vis. Mi-au promis că o să scap atunci când m-au închis. Mă enervez când văd că timpul trece și că a trecut o lună, 2-3-10. Ceva nu merge bine, apel peste apel. Am ghinion sau avocatul nu-i așa fitel. Dar n-am timp acum să vorbesc despre el. Mai bine spune-mi ce mai fac băieții din cartier. Sunt bine toți. Mi-e dor de o terasă, de frații cu care o ardeam până dimineață. Mi-e dor de casă, dar ăștia nu mă lasă. Nu mă lasă ca să mă întorc acasă. Și nu mi-e bine, și îmi e dor de tine. Viața nu e ca în filme. Trece greu și nu mi-e bine, și îmi e dor de tine. Viața nu e ca în filme. Asta îmi e soarta, trebuie să o accept. Mă gândesc acasă și aștept să vii la vorbitor iară. 30 de minute prea repede zboară. Mama îmi scrie ceva, tu îmi spui că minte. Frate-miu m-a uitat, nu mi-a scris două cuvinte. Spune că nu vreau pachete sau cartele, vreau doar să vină să vorbim. Am o mare durere, că aud, văd, dar nu pot face nimic. Judecătorul prea aspru m-a pedepsit. Acum sunt aici, timpul s-a oprit în loc. Gardienii mă stresează, cred că o să iau foc. Mai pune câteva cartușe și ceva NES. Și ce treabă ai de nu-mi scrii așa de des? Hai că te las și să ai grijă de tine, că muiștii ăștia au avut mare grijă de mine. Și nu mi-e bine, și îmi e dor de tine. Viața nu e ca în filme. Trece greu și nu mi-e bine, și îmi e dor de tine. Viața nu e ca în filme. Nimeni nu poate să mă facă să te uit, chiar dacă sunt departe. O să vin și o să-ți placă tot ce-ți fac. Îți e pe plac. Am așteptat să mă întorc.